Stimați ascultători, un nou interviu la Radio Vocea Evangheliei. Sunt Margareta Lupașcu, vă spun bun reauzit, bun regăsit. Cel cu care stau de vorbă astăzi este colegul meu, Florin Milici. Florin, iată, o nouă discuție cu tine, e o plăcere pentru mine. Mă bucur să aud lucrul acesta și mulțumesc pentru invitația de a purta o discuție spre beneficiul ascultătorilor. Cred că discuția asta nu va fi doar spre beneficiul ascultătorilor, ci ne dorim din toată inima ca discuția aceasta să fie de folos în beneficiul lucrării lui Dumnezeu. Amin. Și a planului lui. Florin Milici e bine cunoscut de ascultătorii Radio Vocea Evangheliei ca tehnicianul nostru de bază, cel care se ocupă de tot ce ține de partea tehnică aici la radio și nu numai aici în zona noastră, ci și în multe alte locuri. Mă gândesc la faptul că de ceva vreme, de ceva ani, de ceva mai multă vreme, Florin Milici nu mai este doar un tehnician la radio, ci Florin Milici putem spune că este implicat în misiune, chiar că e misionar, e bine spus, e prea mult spus. Cum vezi tu? Misionar pentru mine e un cuvânt cu o însemnătate mare, puternică. Da, se spune misionar pe termen scurt, misionar pe termen lung, într-un mod așa, să-i spun eu, într-un limbaj mai comun. Unii ar spune că e un fel de voluntariat, deși dacă stăm și ne gândim la misiune, ceea ce ne dorim toți cei care ne implicăm în a face, hai să spunem, voluntariat, noi îl ducem la un alt nivel, pentru că noi, prin tot ceea ce facem, noi de fapt vrem să îl arătăm pe Hristos, pe Iisus și să arătăm dragostea Lui care se revarsă prin noi spre semenii noștri. Și atunci i-am putea spune că toți facem misiune, unii mai aproape, alții mai la distanță și îl arăți pe Hristos prin viața ta. Asta înseamnă că dacă e să iau în calcul definiția asta pe care ai dat-o și îmi place ce ai spus, înseamnă că în fiecare moment al vieții, fiecare dintre noi suntem misionari. Pentru că în fiecare moment al vieții, prin tot ce suntem, ce facem, ce spunem, trebuie să-L arătăm pe Hristos. Și atunci, ia uite ce idee frumoasă a ieșit aici și o lansăm. Misionari trebuie să fim în fiecare zi a vieții noastre, în fiecare moment, fiecare dintre noi. De ce am spus că tu faci misiune? Pentru că adică voluntariat, știi, mi-a plăcut și modul în care ai legat ideea de misionar de cea de voluntariat și da, putem să spunem că noi suntem voluntari în lucrarea lui Dumnezeu. Și apropo de planul lui Dumnezeu, atunci când vine vorba de misiune, de voluntariat pentru Hristos, pentru Dumnezeu, El este Cel care orchestrează toate lucrurile pentru ca planul Lui să se împlinească și evident că înaintea acestei discuții eu am avut o discuție prealabilă cu tine și am imaginea de ansamblu și nu pot decât să le spun ascultătorilor că din nou constat modul uimitor în care Dumnezeu orchestrează lucrurile și aduce împreună oameni care nu s-au văzut, nu s-au cunoscut, de la distanțe foarte mari unii de alții, îi așează împreună, ca să folosesc o expresie așa din limbajul comun, și îi pune la lucru pentru ca planul lui să se împlinească. Ei bine, și în situația aceasta despre care vrem să vorbim noi, exact așa Dumnezeu a lucrat și este minunat, este de mare folos să descoperim modul acesta de lucru al lui Dumnezeu. Hai să spunem ascultătorilor că tu, Florin, pleci din nou în Africa. Și nu pleci doar tu, vor fi mai mulți care vor pleca. Hai să vorbim puțin despre modul în care Dumnezeu a chemat oameni aflați la distanțe mari sau poate i-a adus împreună la un moment dat și nu s-au gândit la ce îi va chema Dumnezeu să facă împreună și modul în care Dumnezeu v-a pus la treabă. Uitându-ne la acest pământ, fie de la nord la sud, est la vest, din punctul de vedere în care l-ai privea, ai putea spune e un pământ mare, sunt mulți oameni pe el,
E timp mult să mergi dintr-o parte în alta, dar când m-aș uita dintr-un alt punct de vedere, e atât de mic pământul, pentru că oamenii din orice colț ne-am intersectat, ne-a călăuzit Domnul și am ajuns să facem lucrări la care n-am gândit, n-am visat noi, la zeci de mii de kilometri distanță unii de alții și am ajuns să ne intersectăm. În Hristos se creează această unitate lipsită de spațiu, lipsită de distanță și e frumusețea aceasta când vezi că tu din România, altul din America, altul din Australia, altul din altă zonă și vorbesc de români, ajung să fie în Africa împreună și să facă o lucrare care să rămână peste ani. 2012 a fost prima dată când am ajuns în Africa. În 2011 a fost momentul în când am discutat prima dată despre Africa. Acea stație de radio, care am spus de mai multe ori la radio despre ea, stația Radio Hope din Uganda, din Kabale. Dumnezeu a vorbit unui frate din America, român, dar el locuiește în Statele Unite dinainte de Revoluție, e acolo, așa i-a pus Dumnezeu pe inimă, iar ceea ce s-a întâmplat acolo a fost o lucrare care mie mi-a dat așa multe exemple de viață, mi-a întărit credința în Hristos și am putut să-L cunosc pe Dumnezeu la un alt nivel. Deși prima dată eu am zis că mă duc o singură dată, acesta era scopul, instalez echipamentul și am venit acasă. Situația a fost de așa natură că atunci când Radu Mureșan, colegul de la Vocea Evangheliei de la Cluj, el a murit cu câteva zile înainte, m-a sunat și mi-a spus: Florin, nu știu care va fi situația cu mine, ies din spital, nu ies, dar te rog să te gândești și să preiei tu lucrarea de acolo. I-a zis: Radu, eu știu că m-ai chemat odată, m-am rugat, am înțeles călăuzirea Domnului odată, nu pot să-ți răspund acum la telefon, deși emoțional aș fi fost forțat să-i spun: stai liniștit în spital, da, o să mă ocup. I-am spus: lasă-mă să mă rog și în funcție de cum îmi va spune Domnul, accept sau nu. Și el a zis: așa mi se pare normal să vezi. Ei, ani au trecut și mi-am dat seama că am ajuns aproape 20 de ore în Africa. Nici eu nu m-aș fi gândit la aceste călătorii, dar e modul în care Dumnezeu, dacă te lași la dispoziția Lui, și spuneam că am ajuns să-L cunosc mai îndeaproape și vorbeam chiar recent și cu cineva, e una să mergi într-o rugăciune când ai un moment mai greu, să ceri ceva de la Dumnezeu, să-L rogi să te ajute într-un anume aspect, când tu nu ești 100% convins că ești în ceea ce ți-a cerut El. Parcă vii cumva cu o inimă strânsă. Ei, eu am avut niște experiențe atât de interesante în Africa, pentru că acolo mergeai pe un termen limitat, lupte spirituale foarte puternice, dar veneai cu o îndrăzneală: Doamne, eu știu că sunt aici pentru că Tu m-ai trimis. Ei, dacă Tu m-ai trimis, Tu va trebui să te implici și să rezolvi situația. O puneai în mâna lui Dumnezeu, plin de încredere, și îți dădeai seama că depinzi 100% de El. Dacă El nu intervine, nu se rezolvă nimic. Și vedeam așa de la minut la minut cum Dumnezeu intervenea și lucrurile se schimbau. Probabil că asta este una din explicațiile pertinente pentru faptul că Dumnezeu nu-ți arată imaginea de ansamblu de la început, ci Dumnezeu îți spune du-te și apoi te călăuzește pas cu pas. Adică am putea spune că a umbla în planul lui Dumnezeu e o ecuație cu multe necunoscute, dar exact asta e frumusețea, că El îți descoperă tot ce ai nevoie pe parcurs cu privire la fiecare dintre necunoscute. Așa a fost și viața lui Avram. I-a spus: du-te, ieși, și nu i-a spus toată viața, nu i-a spus cum îl va binecuvânta, nu i-a spus cum îi va purta de grijă. Du-te și eu am să fiu cu tine. Și pentru cei care am ales din toată inima să slujim pe Hristos, cred că e suficient când El le spune: du-te și voi fi cu tine. Bun, acum să înțeleg că Dumnezeu îți spune din nou: du-te în Africa, Florin, du-te în Uganda, așa ți-a spus? Cum a fost? Cum a lucrat Dumnezeu? Da, pentru că e important să înțelegem. Da, este... Când am terminat stația de radio din Tanzania,
2022, am dat drumul la emisie în Tanzania. M-am bucurat să văd că funcționează, licență, totul bine, echipamentul instalat, echipa pregătită, lucrurile au început să meargă. Frumos, extraordinar de frumos, în care se poate vesti Evanghelia și am zis, îi voi supraveghea mai departe iarăși pentru o anume perioadă de timp și cam asta îi. Dacă se va mai deschide vreo altă ușă pentru a înființa o altă stație de radio, vom discuta. Au fost ceva discuții tot pentru Tanzania, ne-am rugat și cu cei din America și Baia Mare să vedem dacă am avea deschidere. N-am simțit că nu, ar trebui să ne implicăm și am zis deocamdată stau acasă, familia și lucrurile de acasă. Nu mă gândeam că o să plec din nou în Africa, cel puțin pentru o perioadă de timp mi-am și luat gândul, doar cât colaboram cu ei de acolo. Am avut iarăși așa un moment interesant, la ieșirea de la biserică, de la o seară de rugăciune, a venit un frate și mi-a spus vei avea de făcut o călătorie undeva departe. Eu am zis, nu știu, eu sunt la dispoziția Domnului, ce va fi, nu știu, dar chiar nu aveam deloc în gând. Ei, situația a fost că în 2012, când am fost acolo, ne-am cunoscut cu o tânără de vârstă cu mine din Statele Unite, născut acolo în Statele Unite. Ea lucra la fratele Pavel Duma, cel care a fost motorul pentru stația de radio din Uganda și a venit acolo să vadă. Ea zicea, nu mai stai acolo. La ce a găsit și cum a văzut, zice, nu, eu plec, mă duc acasă, nu, nici nu mă gândesc. Ei, ajungând acasă, Dumnezeu i-a atins inima văzând ce este în Africa și a plecat acolo ea a terminat facultatea de management, a terminat-o și ca șefă de promoție, a terminat și facultatea de asistent medical și a mers acolo să administreze stația de radio chiar la începuturile ei. Era nevoie de cineva. Eu stătusem undeva aproape 3 luni acolo, eu am venit acasă, apoi a mers ea acolo și a văzut nevoile de acolo. A văzut nevoile în special ale femeilor, pentru că au niște situații foarte grele și văzând situațiile de acolo a decis să rămână și să se implice mai mult. Ei, eu nu vorbisem cu ea de ceva timp, cred că mai bine de jumătate de an, dar tot am avut îndemnul să o contactez. Nu știam de ce și am tot avut îndemnul să o caut, să o contactez. Am amânat vreo 2 luni și la un moment dat am zis, ok, hai să-i dau un mesaj. Am trimis un mesaj vocal. Am zis, nu știu de ce, tot am îndemnul să scriu, nu știu, poate s-a întâmplat ceva, ai nevoie de ceva ajutor, poate nu tu personal, poate lucrarea de acolo. Și îi expuneam așa gândurile mele, zic, nu știu, poate e nevoie să te ajutăm pe ceva construcție, aș putea să mai vorbesc cu niște frați de pe aici, care am mai fost în misiune în Filipine și asta era undeva prin iulie, august, am zis dacă o fi, nu știu, poate la anul, prin ianuarie, februarie, să te ajutăm cu ceva și zic, orice, fii deschisă să-mi spui. Mi-a dat un mesaj, așa cu emoție în voce, cu un tremur, spune, n-am spus la nimeni până acum, doar mă rog, i-am spus lui Dumnezeu nevoile de aici, am spus nevoia pe care o văd eu. Am identificat un teren, l-am cumpărat cu $1,000 și intenția mea e să construiesc un liceu. Dar n-am spus la nimeni nimic și tu vii să mă întrebi de construcție, să vii cu oameni să ajuți la construcție. Zice, îs surprinsă. Zice, numai lui Dumnezeu i-am spus. Și zice, ar fi o minune să văd că ar prinde contur acest proiect. Eu când am primit mesajul ei, l-am contactat pe Marius Șpac de la Sfântul Ilie, el e liderul grupului Scânteia, cu care a fost și în Filipine și fac diverse lucrări pe aici prin România, se implică de mult timp în ajutorarea semenilor și am spus, uite, aș vrea să vorbesc ceva cu tine. Zice, dacă e urgent, poate reușesc azi, dar nu știu dacă pot azi, poate mâine. Zic, dar nu e atât de urgent. Ei, când i-am dat mesajul, el îmi spune, măi, și noi am discutat cu ceva timp în urmă, în grupul nostru,
Și așa a fost deschiderea, am zis dacă ar fi să ne implicăm undeva în Africa prin ianuarie-februarie. Ei, punând toate cap la cap, am văzut că Dumnezeu le-a orchestrat toate așa, una după alta, s-au legat lucrurile, vorbind apoi imediat unii cu alții, s-a format o echipă și am zis ok, credem, ne-am rugat mult și am înțeles că da, e o lucrare de la Dumnezeu și să mergem mai departe, să mergem înainte. Și iată că am ajuns să ne gândim deja la plecare, mai puțin de 3 săptămâni. Și pe ce dată plecați? Pe 13 februarie plecăm. Un pic mai este. Da. Deci voi mergeți o echipă de câți? Vom fi 28. 28 din Suceava? Sau din mai multe locuri? Din mai multe locuri s-au împărțit. Sunt de la Vicov câțiva frați care vin din Suceava, echipa mai mare e din Suceava. Apoi mai sunt din Italia 2 persoane care vin și împreună formăm grupul acesta mai mare. Deci oameni care merg acolo să construiască, da? E vorba de construcția unui liceu, dar haideți să le spunem ascultătorilor noștri, cred că le plac poveștile, dar mai ales poveștile adevărate și poveștile care sunt ancorate în realitate, pentru că tot ce povestești legat de lucrarea lui Dumnezeu, totul este foarte bine ancorat în realitate. Și atunci, până să ajungem la construcția liceului, eu zic să le spunem ascultătorilor noștri povestea lucrării de acolo, ca să înțeleagă necesitatea construcției clădirii pentru un liceu. Acum 2 săptămâni a realizat Daniel Grigoriciuc un interviu cu fratele Sorin Iacoban. El e din Biserica Betel din Detroit. Lili Lăzărean, că despre ea am vorbit, cred că nici nu i-am dat numele, da, Lili Lăzărean, despre ea e vorba. Ea este din Biserica Betel din Detroit și mergând acolo, acum o să continui puțin povestea, implicându-se acolo la stație de radio, a văzut nevoile, iar un mod de a se implica și a dat seama că ar fi de mare ajutor pentru femei, pentru că mulți care mai merg, de obicei sunt bărbați, încercau să ajute într-un fel, ești limitat până la un punct. În schimb, ea a văzut problemele și situațiile femeilor de acolo, foarte multe abuzate. Femeile, în principal, sunt cele care lucrează, care întrețin casa, care spală, care fac mâncare, care au grijă de copii. Bărbatul e bărbat. Adică să înțeleg că în cultura lor acolo, bărbații ce fac? Nu prea fac mare lucru sau cum? Bărbatul e bărbat. În cultura lor, bărbatul e bărbat și bărbatul poate să facă ce vrea. Ce are Când chef. vrea, ce are chef, bărbatul face ce vrea. Dacă el îi spune la femeie că trebuie să aducă apă, e nevoie de aia, femeile se ocupă de tot. Cultural am încercat să înțeleg, pentru că primul meu șoc care a fost când terminasem de instalat sau în momentul când instalam acolo echipamentul, l-am rugat să vină să aducă niște oameni locali, noi îi plătim cu ziua, pentru că s-a tot călcat pe lângă clădire, deja era doar pământ, am făcut aleia și am spus să vrea să săpăm pământul și să punem gazon. Și să vină câțiva bărbați puternici care, nu-i cu ustensile, manual, săpăm grădina și punem gazon. A doua zi am văzut veniseră 5 femei cu sapă, cu hârleț, să apuce la treabă. Primul nostru instinct a fost, aduceți niște bărbați, e nevoie de forță, nu pot să... Nu, că femeile fac treaba asta, noi nu facem așa ceva. Păi, dar voi ce faceți? Păi noi suntem bărbați. Bun, dar trebuie de săpat, trebuie de făcut. Da, se rezolvă, ei vor face. Și cam ăsta era contextul. Cultural, înțelegând statutul femeii mult mai jos, dacă bărbatul decide să plece, ea nu poate să facă nimic, rămâne cu copiii. Contextul de acolo, când ajungi să-l înțelegi, e unul foarte complicat și greu, mai ales în zonele de munte și foarte sărace, unde e foarte greu să-ți găsești ceva de muncă, unde să ai un venit al tău. În acest context, undeva sus pe munte, Lili a făcut ca o bază de misiune și a început împreună cu frați din America să construiască acolo o bază de misiune, înțelegând că va rămâne acolo, înțelegând chemarea
și să devină și cetățean ugandez și să rămână acolo pe termen lung, dacă nu chiar toată viața. E o condiție asta cu cetățenia ugandeză? Depinde ce anume vrei să faci și cât vrei să te implici. Ai nevoie de, cel puțin, tu ai voie să stai 90 de zile maxim în acea țară și apoi va trebui să pleci. Ca să poți rămâne pe termen lung, trebuie să depui niște acte, să ai un permis de ședere îndelungat sau, dacă vrei să ajuți mai mult, cum Lili și-a dorit să înfieze copii, trebuie să devii cetățean. În contextul ăsta, văzând femeile, a dorit să le ajute. Gândindu-se la mama ei, cum a ajutat-o și a învățat să croșeteze, să coase, să facă diverse lucruri. A luat câteva mașini din acelea de cusut cu picior, diverse împletituri din coajă de bananier, din alte produse pe care le au pe acolo și au început să facă acele coșuri pentru fructe, coșuri pe care cară femeile tot felul de lucruri pe cap, de pus sub farfurii sau îmbrăcăminte, cumpăra doar material și ele confecționau haine, să fie un mod în care acele femei să-și câștige existența, să poată să ducă o viață normală, mai ales încercând să se ocupe de acele situații unde femeile erau abuzate, femei cu probleme lăsate, văduve sau chestii de genul acesta. Și începând această lucrare, cei care mai veneau pe acolo luau în bagaj diverse lucruri, mergeau fie în America, fie în România, fie cine mergea acolo, le vindeau, banii obținuți din acele produse, trimiteau, se plăteau femeile și reinvestire în... Piața de desfacere acolo este pentru ce produc ele? Este, dar și acolo? Și în afară altfel reușeai să expui acele produse. Majoritatea femeilor veneau cu copii mici, mai mari, dar foarte mulți copii mici. Ce să faci cu ei? Cum să reușești să-i ții ca să poți ajuta femeile? Ai luat o fată, două, o plătești să stea cu copiii, dar și-a dat seama că în toată zona respectivă nu este școală. Femeile acelea nu știau să scrie, nu știau să citească, copiii nu mergeau la școală, nu știau să citească, să scrie, dar aminte să citească Biblia, încercai să-i înveți, să le dai o minimă educație. Pe toată zona respectivă nu este școală. Și atunci a început să vadă care ar fi posibilitatea înființării unei grădinițe, să fie și din punct de vedere legal acolo, să fie acreditată, acceptată acea instituție. A făcut o grădiniță, au început să vină copii, a găsit tot felul de copii orfani, a făcut un orfelinat să se ocupe de acești copii, sunt 44 de copii acum în orfelinat, sunt 247 de copii la școală, sunt primii copii din generația lor care merg la școală, adică și începând această lucrare din 2017, din 2016, copiii au crescut și dorința ei de a-i duce mai departe, să nu-i lași în acest moment, să poți să le vorbești mai departe într-o școală cu un context creștin, să le pui niște valori în sufletul și în mintea lor. Nu reușesc să meargă mai departe, n-au unde să meargă și atunci a apărut această dorință pe inima ei să fie făcut acest liceu. Profesorii mai găsești, îi aduci de la distanță mai mare, te poți înțelege cu ei pe un anume salariu, să nu vă imaginați că salariile sunt foarte mari, sunt salarii mici, vorbind așa din punctul nostru de vedere. Pentru ei sunt salarii ca să aibă o viață normală. Oricum, hai să spunem că oamenii acolo sunt săraci. Extrem de săraci, adică vorbim de o zonă unde nu există electricitate, nu există apă curentă,
De când s-a implicat Lili în zona respectivă, a reușit să tragă o conductă de apă și din când în când au apă la robinet, dar merg într-o anumită zonă să-și ia apă, adică nu mai merg o zi întreagă să-și aducă apă pentru băut sau pentru la uz casnic. Câți kilometri, la exact, câți zeci copiii de kilometri. și femeile, asta făceau în principal, cărau apa. Ei, case din lemn și cu lut, fără electricitate, o încăpere, o casă de-a lor e mai mică decât studioul în care suntem noi. Adică vorbim de niște condiții foarte grele unde este această misiune. Și e sus pe munte, ce altitudine? După 2000 de metri. Deci Așadar, 2200-2400 în zona respectivă, la acea altitudine. 40 de minute ți ia cu mașina să ajungi până în cel mai apropiat oraș. Dar dacă plouă, nu mai poți să pleci cu mașina, doar pe jos cu motocicleta. Asta până la baza acolo de misiune, dar mai departe în sat nu poți să mergi deloc cu mașina, că nu este drum. Deci doar cu motocicletă sau pe jos. Cam ăsta e contextul de acolo. Condițiile sunt foarte grele. Lili, are luați 2 copii pe care încă se roagă și speră să se definitiveze actele, să poată să înfieze. Ca să înțelegeți, a găsit 2 copii, unul l-a găsit într-o pungă aruncat lângă o apă și l-a luat, pus numele Moise și l-a orfelinat acolo în cabale. Alți 2 copii, o fată a venit la clinică pentru că a deschis și o clinică, a venit o femeie la clinică și a spus: ajută-mă să scap de copil. Păi nu pot să te ajut, cum poți să faci? Și a încercat să discute, să-i spune Evanghelia, să înțeleagă ceea ce face. Ea nu și nu chiar scapă de copil. La un moment dat i-a spus: măi, ți-l iau eu, numai nu-l omorâ, lasă-l. Ei, după ceva timp, acea femeie a venit, nu știu cât avea exact fetița, 2-3 săptămâni, i-a lăsat-o pe prag și a spus: ai spus că o iei, ia-o. Și a plecat. Astea sunt povești reale, ceea ce se întâmplă acolo, în condițiile lor. Deci, și părinți la fel, rămân mulți orfani. Contextul e foarte greu. Ei, acolo, Dumnezeu i-a pus pe inimă să se implice în partea de sud a Ugandei, aproape de granița cu Rwanda, și acolo a făcut această misiune. Și am văzut an la an cum Dumnezeu i-a purtat de grijă și ceea ce a făcut acolo a făcut într-adevăr prin credință. Și asta am făcut și noi. Acum tot la fel, prin credință am spus, ne-am văzut că Dumnezeu ne cheamă, am spus, încercăm să dăm o mână de ajutor pentru ceea ce va fi acolo. Vorbim de un aspect social al problemei. Și vremea trece, vezi că lucrarea lui Dumnezeu propășește, da, e un aspect social al problemei, dar foarte important, noi nu putem să facem o departajare între aspectul social și cel spiritual. Și atunci hai să creăm imaginea asta de ansamblu și să ne reamintim că, de fapt, orice lucrare de misiune, cum îi zicem noi, de felul acesta, hai să reluăm, de voluntariat în lucrarea lui Dumnezeu, are a face cu salvarea de suflete. Pe asta s-a pus accentul de la început. De aceea s-a și dorit acea stație de radio, a vesti Evanghelia, e lucru principal, dar noi ne gândim la ceea ce ne spune și Sfânta Scriptură, ce îl ajută pe om dacă îi spui să fie Domnul cu tine și pleacă flămând sau pleacă și-i frig. Trebuie împletite lucrările acestea. Oamenii de acolo, din ce... Nu pot să las întrebarea asta în urmă. Tu ai mai fost acolo, din ce ai constatat tu? Care e percepția oamenilor în ceea ce privește sufletul? Cum conștientizează? Văd latura asta sau sunt prea amărâți și prea flămânzi, ca să spun așa, ca să se mai gândească la suflet? Din ceea ce am văzut acolo, o lume foarte săracă. Am văzut o lume înstărită în Europa. Ajungi și în America. Omul, când începe să aibă tot mai mult, începe să uite de latura spirituală. În schimb, cei care au puțin, cei care sunt flămânzi, ajung și strigă către Dumnezeu. Mă uitam la ceea ce spune Isaia. Dacă îi vei da de mâncare celui flămând,
Dacă vei sătura sufletul lipsit, atunci lumina ta va răsări peste întunecime și întunericul tău va fi ca ziua în amiaza mare. Ei sunt foarte deschiși spre spiritual. Ideea e că cultura lor practică foarte mult vrăjitoria. Sunt foarte deschiși spre supranatural. Sunt foarte deschiși să meargă înspre latura asta. De aceea și fost, pe de o parte, ușor să le prezinți Evanghelia și să le spui despre suflet, pentru că ei caută, sunt într-o căutare. Ei, omul din creația lui, din construcția lui e făcut să caute divinitatea. Ei o caută. Căutând-o, tu doar mergi și arăți direcția, ia-o pe drumul ăsta și vei găsi. Și ei o iau imediat pe acel drum. Este ușor, pentru că sunt în căutare. Nu știu ce să caute, nu înțeleg care e lumina, nu înțeleg cine e Hristos, dar când le este prezentată Evanghelia, ei o iau pe acea cale și se duc. Mulți sunt cei care o iau, nu sunt mulți care sunt statornici, care rămân. Cultural e foarte greu pentru ei să rămână, dar încet, încet văd că se fac progrese. Ei. Și apoi vorbeai despre vrăjitorie, există o anume, în cultura lor, asta face parte din cultura lor, chestiunea asta cu vrăjile, cu vrăjitoria, e destul de greu să se dezlipească de asta, bănuiesc. Când vezi că anumite vrăjitorii aduc rezultat și vezi că există o anumită putere, ești înclinat să te duci acolo. Eu doar din Biblie am auzit de vrăjitorie până să ajung în Africa. Când am ajuns în Africa în 2012 și încercam să lucrez la stația de radio și nu știu, dacă ați pățit vreodată, deci încercai să faci un anume lucru, simțeai că parcă conexiunile în creier nu se fac. Spuneai, ok, lasă ăsta, mă duc la celălalt, încercai dincolo, nimic, nu se lega nimic. În schimb, simțeai și o presiune care te uitai la tine, vedeai că nu-i nimic, te puteai uita în oglindă, nu vedeai nimic, dar simțeai că parcă ceva ți apasă umerii. O lume a duhurilor nevăzută. Eu simțisem lucrul acela. M-am dus la ceilalți cu care eram și zic, eu nu pot să fac nimic în dimineața asta, nu știu ce se întâmplă, uite, asta e starea mea. Ceilalți spun, și eu simt aproape la fel, și celălalt la fel. Zic, ok, momentul să ne rugăm din nou. Aveam acel moment de dimineață, dar am spus, hai să ne rugăm din nou. Ne-am rugat, când ne-am rugat, am simțit că parcă ceva s-a ridicat de acolo. Nu poți să explici până nu o simți. Ei, când am ieșit în fața stației de la radio, nu pot să uit privirea acelei femei care era în fața stației de la radio, avea niște lucruri în mână și făcea ceva vrăj sau ceva. Când mi s-a intersectat privirea, deși eram undeva la 10-15 metri, dar parcă privirea s-a făcut un zoom, ne-am intersectat ochii, s-a uitat la mine și a luat-o la fugă. Ei, când a început stația de radio să emită, a venit și a spus, am fost pusă să fac diverse vrăji și am tot încercat. Dar nu știu ce putere aveți voi, că e mai mare decât ceea ce am eu. Vreau și eu puterea asta. Adică acea femeie o gândea în alți termeni. Ea se gândea, bun, de unde aveți voi puterea asta? Cu ce vrăji lucrați? Ce faceți? Cu cine? Avem un episod de ăsta și în Scriptură. Da, și atunci ea, de unde vreau să... Și a adus, avem poze cu ceea ce spunem în față la stația de la radio, a venit și le-a dat foc la acele lucruri și a spus, ok, dacă Hristos e cel mai puternic, eu pe Hristos vreau să-L urmez toată viața. Și a venit și a dus toate lucrurile. Și probabil cam în termenii ăștia funcționează alipirea lor de Hristos, pentru că văd în el unul mai puternic decât tot ce au cunoscut ei până exact, atunci. Pentru că vedem că Dumnezeu ne călăuzește în anumite lucruri și le vorbește acelor oameni pe înțelesul lor. Exact. Dar îți dai seama la un moment dat că o chestie simplă, dar când a fost Duhul Sfânt prezent, a vorbit, acea inimă s-a întors către Hristos. Important este că Hristos se proslăvește acolo și că El știe cum să vorbească oamenilor pe limba lor și uite, ne reamintim în contextul ăsta că noi de fapt nu suntem decât niște unelte în mâna lui Dumnezeu și puterea e la El, pentru că nu noi îi chemăm pe oameni și nu noi îi convingem,
ci Duhul Domnului. Hristos este cel care îi convinge. Și cred că credința asta, încredințarea asta și umblarea în încredințarea asta e o rețetă valabilă, perfect valabilă pentru succesul în misiune, în evangelizare. Tot ce a făcut acolo, primul rând s-a gândit, fiind sfătuită, consiliată și ajutată de către Biserica Betel și fratele Sorin Iacoban, slujitor ordinat și mulți alții care au fost acolo, s-au oficiat botezuri, mai multe. Este o biserică frumoasă. Ei, în tot contextul ăsta nu se uită niciodată latura spirituală. Chiar acum vorbeam cu Lili și îmi spunea, bun, hai să încercăm să vedem la câte familii vom reuși să ajungem. Și a zis, Lili, încă nu știm sigur la câte, vom vedea în funcție și de finanțe cum vom reuși să venim. Și am spunea, uite, am putea să pregătim pachete pentru familii cu poșo, cu orez, cu asta. Îmi spunea cam cum am putea să pregătim și în toate pachetele, în orice versiune, am fi încercat o versiune mai scumpă, una mai ieftină, în toate era prezentă Biblia. Nu toți știu să citească, dar o Biblie pe înțelesul lor, ajutați și de alții, reușesc să le duci Evanghelia și asta ne-a interesat dintotdeauna. Mergem să ducem Evanghelia pentru sufletul lor, pentru că viața pe acest pământ aici, vedem, e scurtă, dar veșnicia. Sufletul e veșnic. Așadar, acolo la misiune există biserică, există o clinică, există grădiniță, școală, e nevoie de un liceu. Mai este ceva ce eu n-am punctat și este acolo la misiune? Spune tu. Atelierul pentru femei, acolo unde se lucrează. Da. Și foarte important că le pui... Nu doar le dai, nu doar le ajuți și pe ele să se poată întreține. Și cred că și din punctul acesta de vedere încă sunt multe lucruri de făcut, pentru că mă gândesc că ele pot să facă multe alte lucruri, pot să fie învățate să facă multe alte lucruri ca să poată să câștige bani, să se întrețină. Deci mai e mult de făcut acolo. Acum, Florin, voi plecați 28 de persoane. Tu ești de-al nostru, pleci de aici și ne bucurăm că Radio Vocea Evangheliei, prin intermediul tău, iată, face și misiune, că noi te considerăm al nostru, reprezentantul nostru, mai ales că tu ești cel care ai lucrat acolo pentru ca stația de radio să funcționeze, să existe prin harul lui Dumnezeu. Evident că sunt nevoi, da? Călătoria asta de câți kilometri? N-am calculat-o, dar aproximativ, aș putea să zic că noi am reușit să găsim câteva conexiuni bune, în așa fel încât să scurtăm cât de tare se poate călătoria, ca să putem fi cât mai eficienți acolo, undeva la 22-23 de ore de când plecăm din Suceava până ajungem acolo. Cu ceva escale. De la Suceava plecăm la București, de la București luăm avionul și o escală în Turcia, apoi în Ruanda, din Ruanda iarăși luăm mașina până în Uganda. Deci undeva la 23 de ore ca să ajungem acolo. Cam ăsta ar fi timpul minim. Mai scurt de atâta nu reușești, mai ales că escala e de o oră și jumătate. De aceea zic că mai scurt de atât nu prea reușești să-l faci. Hai să ne reamintim că lucrarea lui Dumnezeu se face în echipă, se face împreună și Dumnezeu este cel care, hai să mai folosim o expresie atât de uzitată încât are tendința să devină uzată, Dumnezeu e cel care pune pe inimă oamenilor. Dumnezeu e cel care vorbește, de fapt, fiecăruia în parte și îi aduce în echipă, împreună. Și echipa poate să însemne, efectiv, cum mergeți voi, 28 acolo, să construiți. Deci, constructori efectiv, nu? Liceul e făcut, pentru că asta vorbeam și spunea și Lili, reușim să plătim oameni aici care să facă munca mai grea, munca, cum spunem noi, de salahor, fundație, să zidească. În schimb, nu sunt meseriași care să știe mai departe ce să facă, iarăși acoperișul. Nu știu cum să-l facă și avem nevoie de meseriași de aici, electricieni, instalatori, și avem din fiecare și mergem acolo, punct ochi, punct lovit. Clădirea va fi ridicată, deci parterul și etajul și urmează acoperișul. Asta faceți voi? Da.
Așa? Instalația electrică plus Și tot ce mai trebuie la acolo, o clădire. Da. E nevoie de bani și ca să faceți pachetele acelea despre care spuneai tu, să ajungeți la niște familii, să ajutați și întotdeauna când ajutați material, asta presupune și o deschidere pentru evangelizare, pentru a le vorbi despre Dumnezeu. Cred că prin tot ce facem noi, când dăm ceva material cuiva, Dumnezeu are ca scop să vorbească ceva, să-i cerceteze. Și atunci există niște cheltuieli. Voi aveți nevoie de niște fonduri, plecați pe banii voștri. Cum? Fiecare merge pe cheltuiala lui. Fiecare își plătește avionul, cheltuielile, cazarea de acolo, mâncarea, fiecare se ocupă pentru el. Ceea ce ne dorim e să mai facem pe lângă, în funcție de cum vom reuși. Ca lucru principal, noi ne-am pus dorința și targetul, primul lucru pe care vrem să-l atingem e să avem banii pentru acoperiș. Dacă reușim apoi pe partea electrică, pe partea de instalații sanitare, să reușim să avem anumite fonduri, nu doar mâna de lucru, ci și să putem cumpăra materiale, să putem cumpăra lemnul pentru acoperiș, tabla. Discutam cu echipa, o să luăm undeva la vreo 200 de kilograme de șuruburi, horșuruburi, ce e nevoie pentru acoperiș, că nu găsim acolo dacă îi găsim doar cuie, iar pentru un acoperiș e nevoie de, spuneau meseriașii, tot felul de nu știu care șuruburi sau holșuruburi sau cuie de care trebuiau. Le împărțiți în bagaje și le cărați la fiecare să le luăm, apoi iarăși un alt frate a spus, dacă suntem acolo, ar fi frumos să dăm mâncare la copiii de la școală, măcar o masă să le dăm pe zi. Asta ar însemna undeva la vreo $2.500, 2 săptămâni când suntem acolo, să le dăm mâncare în fiecare zi, deci voi o 2 masă. săptămâni stați. 2 săptămâni, da. Apoi, pentru că Lili se ocupă în fiecare sâmbătă, dă o mâncare la copii. Am zis, poate reușim să le dăm. Apoi, hai să mergem pe la familii, să mai vestim și Evanghelia, luăm câteva zile și pentru asta. Să ducem câteva pachete, iarăși în funcție de bugetul pe care îl vom avea, un pachet ar fi între $50 și $100 pe acolo, dacă le ducem și o pătură, o saltea, nopțile sunt foarte, foarte reci acolo, deci deși vorbim de Africa, mulți au impresia că e soare și cald, da, este soare și cald, dar când cobori din altitudine, dar cu cât ești mai sus, noaptea este foarte rece. Fric. Noaptea este foarte rece. Ziua bate soarele, e frumos, e un fel de vară de la noi, dar noaptea, în schimb, se lasă rece, 10, 11, 12 grade. Deci peste 2000 de metri, să ne reamintim. Suntem la peste 2000 de metri, da? Iar în acea zonă să-i duci o pătură, să-i pui o saltea, pentru că dorm pe pământ. E un mare lucru să poți să-i oferi aceste produse. Și poate și să ai un copil pe lună, să îl ții la școală. Sunt 247, undeva la $45 un copil pe lună, să-i plătești tot ce înseamnă rechizite, taxe și încălțăminte, mâncare, haine, undeva la $45 pe lună, să poți să ai grijă de un copil acolo. Aici intervine iarăși ideea de împreună lucrători cu Dumnezeu în echipă și atunci reiau, ne gândim la faptul că Dumnezeu este Cel care convinge pe oameni să dăruiască, să facă, să se implice și Dumnezeu este Cel care pentru orice lucrare pe care are în plan să o facă, adună și fonduri. De unde? De la noi, cei care credem în El și care dorim să fim împreună lucrători cu El. Nu vreau să spun mai multe lucruri, cred că ascultătorii noștri deja au înțeles despre ce este vorba și sunt convinsă că deja Dumnezeu vorbește unora dintre cei care ne ascultă. Singura problemă ar fi să le spunem care este modul în care se poate proceda. Tu ai spus că pleci peste 3 săptămâni, să reluăm data. Pe 13 februarie, dimineața la 5 am plecat.
Așadar, până pe cât februarie ar putea să... 10-11 noi... Până pe 10-11 februarie, da, și 12, cred că... E ultima zi. Când ascultătorii noștri, cărora Dumnezeu le-a vorbit prin interviul acesta și pe care i-a convins că ar putea să dăruiască în direcția asta, când pot să vină la radio sau cum procedăm, Florin? Se poate veni la radio prin Daniel Grigoriciuc. A fost deschidere întotdeauna pentru alte lucrări și radio a avut ușa deschisă. Se poate veni la radio, se spune că e pentru Africa, dacă nu sunt eu, sunt alți colegi, sau pentru alții care e mai ușor, dacă vor să trimită pe Revolut, eu pot să le las numărul de telefon și să mă contacteze direct, pot să intre pe site-ul rvsv.ro, site-ul Radio Vocea Evangheliei, la secțiunea donații și pot să donezi acolo, dar e obligatoriu să scrieți la specificații Africa, ca atunci când apar donații să știm, sunt pentru radio sau sunt pentru Africa, scrieți pentru Africa, și sunt moduri în care se poate ajunge. Dar ceea ce îmi doresc eu foarte mult, pentru că, așa cum ați spus mereu, suntem lucrători, suntem parteneri, e să vă rugați pentru noi. Cei 28 care mergem, schimbul de temperatură, călătoria lungă, diverse boli care sunt acolo, avem nevoie de protecția lui Dumnezeu în călătorie, cu mașina, cu avionul, să ne păzească Dumnezeu de accidente, de alte boli, de ceea ce facem acolo, să avem deschiderea autorităților, să nu fie piedici în care să ne întârzie și noi să trebuiască să plecăm și să nu reușim să terminăm lucrarea, pentru că știm că Dumnezeu e Cel care poate să deschidă toate ușile. Am avut experiențe extraordinare cu Dumnezeu în Africa și am văzut de multe ori cum Dumnezeu deschide ușile prin rugăciune. De aceea, dacă simțiți, rugați-vă pentru noi, susțineți-ne în rugăciune până ne întoarcem pe 1 martie, când vine toată echipa acasă. Eu voi pleca în Tanzania, la stația cealaltă de radio, pentru câteva zile. Fiind acolo, să nu mai fac un alt drum, merg din nou și în cealaltă țară, în Tanzania, și apoi de acolo vin acasă. Așadar, putem să fim parteneri în lucrare în multe feluri. Rugăciunea este extraordinar de importantă și faptele sunt importante. Fiecare își aduce contribuția la lucrare, așa cum Dumnezeu îl convinge prin Duhul Sfânt. Un lucru foarte frumos pe care îl spune David și îl putem lua ca exemplu, și el luat exemplu, e foarte cunoscut acest exemplu, când el și ceilalți pleacă la luptă, sunt cei care sunt în prima linie, sunt cei care duc greul, sunt cei care se luptă, se bat, își riscă viața, dar erau ceilalți care au rămas acasă. Și lucru foarte interesant pe care îl spune, nu facem discrepanță, nu facem părtinire, nu, aceeași plată și pentru cel care a stat acasă și a avut grijă de lucrurile de acasă și cel care a fost mesager și cel care a luptat în prima linie, toți am contribuit ca să avem izbândă. Și ăsta e un lucru foarte frumos care cred eu că David a fost călăuzit de Dumnezeu când a spus lucrul acesta. E într-un mod în care Dumnezeu privește lucrarea. Unul se duce, altul ajută, altul susține în rugăciune și Dumnezeu le răsplătește tuturor. Și rugăciunea e cu atât mai importantă cu cât am înțeles de la tine ce mare e lupta spirituală acolo. Și atunci eu am încredere că Duhul Sfânt a lucrat cât a durat interviul acesta și le-a vorbit oamenilor. Hai să le dăm ascultătorilor numărul tău de telefon, că poate unii își doresc numărul de telefon ca să te poată contacta direct și te rog să spui numărul tău de telefon. 0746 77 1568. Florin Milici va răspunde la acest număr de telefon, vă va da detalii, veți stabili cum intrați în contact cu el, vă va spune despre alte posibilități de a ajuta, pentru că tu ești în cauză, tu știi cel mai bine ce să le spui oamenilor. Da, împreună cu o echipă de 28 de persoane de aici, din zona Sucevei, Florin Milici va pleca în Africa, în Uganda, și ai spus că prin natura implicării tale va trebui să treci și în cealaltă țară. Da, la sfârșit echipa va veni acasă în grupul mare, iar eu mă îndrept înspre cealaltă țară, în Tanzania, unde avem cealaltă stație de radio. Am făcut acest interviu pentru ca oamenii să știe, pentru ca oamenii să
ajute, să facă echipă. E păcat să pierdeți șansa să fiți împreună lucrătorii cu Dumnezeu. Și pentru că e mare nevoie de rugăciune. Cu cât știu mai mulți, cu atât mai mulți se roagă și știu că există oameni ai rugăciunii pe care Dumnezeu i-a uns, le-a dat ungere pentru asta, una specială. Și atunci, cu atât mai important este faptul că am vorbit despre lucrurile acestea. Harul Domnului să fie cu voi, El să vă păzească, El să vă sfătuiască, să vă călăuzească și El să se proslăvească prin voi. Amin. Stimați ascultători, ați auzit un interviu realizat de Margareta Lupașcu cu Florin Milici despre o nouă deplasare, o nouă misiune în Africa, în Uganda și în Tanzania. Vă mulțumim pentru atenția cu care ne-ați urmărit și, evident, vă așteptăm, așa cum vorbeam, la radio sau luați legătura direct cu Florin și aflați detalii.